Salut! Am făcut în sfârșit rost de o bagnotă de 20 de lei. Celebra bagnotă cu Ecaterina Teodoroiu. Și nu e neapărat o bagnotă care ar putea intra într-o colecție, pentru că deja este ușor îndoită, dar pentru niște începători este binevenită. Pe baza acestei bagnote a fost destul de mare agitație, pentru că băncile încă nu și-au, cel puțin la Unicredit, din surse sigure, mai acum vreo săptămână, 2 săptămâni, am discutat cu cineva și bancomatele nici măcar nu erau setate să elibereze genul ăsta de bagnotă. Iar dacă vă uitați pe site-urile dedicate de numismatică, monedă, bagnotă, 20 de lei se vinde și cu 30 de lei și cu 40 de lei, exact ca în anunțurile cu Eclipsa, te poți îmbogăți. Bine, la momentul ăsta ideea era că oamenii caută serie radar, adică o înșiruire cât mai exactă a seriei. Asta nu are nicio treabă. Dar în fine, o să vă pun o chestie cu ce reprezintă seria radar, pentru că sunt oameni care colecționează astfel de bagnote. Nu contează ce valoare au. Nu e neapărat o chestie foarte wow din punctul meu de vedere. Dar e bine să ai și o astfel de bagnotă. Și pentru că o să urmeze și partea de bagnote pe canalul nostru, pentru că e foarte greu. Și avem și din astea, da? Tot ce avem aici sunt bani găsiți pe acasă prin podul lui tataie. Nu știu ce valori au. Eu sunt mai atras mai degrabă de monedă decât de bagnote. Dar o să le organizăm și pe astea un pic. Avem aici o grămadă. Unele probabil nu sunt foarte valoroase, dar pentru plăcerea copilului și pentru faptul că din când în când ne facem timp și povestim despre bani și despre cum să crești valoarea banilor și despre cum să înveți să apreciezi banul, eu zic că e binevenit. Așa. Ideea este că e destul de complicat, că nu ne pricepem și o să învățăm ușor, ușor. Așa că bagnota de 20 de lei o să o punem frumos la colecție. Uite ce frumos arată. Ei, după cum se vede, e îndoită, pentru că vreau să vă zic cum am făcut rost de bagnota asta. Că eram tentat la un moment dat să o cumpăr de pe un grup de Facebook. Și astăzi am fost să cumpăr ceva de la magazin și întâmplător mi-a venit așa în cap să-l întreb pe tipul de la magazin dacă nu cumva, dacă au început să apară bagnotele de 20 de lei. Și omul zice, dar chiar am una, dar știți că nu prea am voie să vă schimb bani. Hai, lasă că ai voie. Așa că am cumpărat și eu prima bagnotă de 20 de lei. Arată interesant. O să o punem aici, la loc de cinste. Ce să vă zic, mai mult de atât. Asta a fost tras și ca idee că mi-am cumpărat în sfârșit un microfon pentru a îmbunătăți calitatea sunetului și sperăm să postăm niște clipuri mai interesante pe viitor. V-am salutat, seară bună!